Această rugăciune este pentru toți cei ce o ascultă și o grăiesc împreună cu mine. Tot ce îți cer este să asculți această rugăciune până la sfârșit, să te rogi cu încredere și cu speranță în Dumnezeu și să lași totul în grija Lui. Și acum să ne rugăm. Împărate ceresc, iubitor de oameni și Duh al adevărului, Cel ce înfăptuiești ziua și noaptea și știi toate cele arătate și ascunse, ascultă-mi Tu rugăciunea, acum, la vreme de dimineață, când, după trezirea din somn, mă minunez din nou de viață și către Tine îmi îndrept recunoștința pentru această nouă zi pe care Tu mi-ai dăruit-o. Nu mă lipsi de îndrumarea Ta, căci nu vreau să mă abat de la calea Ta. Îndrumă-mă, Doamne, și astăzi pe calea celor bune, drepte și curate, astfel încât în tot ceasul să gândesc și să făptuiesc creștinește. Nu mă lipsi de îndrumarea Ta, căci nu vreau să mă abat de la calea Ta. Și mângâie-mă cu bunătatea Ta și cu binecuvântările Tale. Dă-mi să gust și astăzi din roa cea dulce a harului Tău și fii-mi Tu sprijin și ajutor în toate câte mi-am propus să îndeplinesc. Nu lăsa să se apropie de mine îndoiala sau teama, ci învrednicește-mă cu curaj și cu încredere în mine și în Tine, ca să pot birui cu toate cele ce astăzi mi se vor arăta. Nu mă lipsi de îndrumarea Ta, căci nu vreau să mă abat de la calea Ta. Dă-mi să trec ziua liniștit și în împăcare cu cei din jurul meu și cu toți cei pe care Tu îmi vei da să întâlnesc în această zi. Și ține-mă în smerenie și în ascultarea poruncilor Tale și nu lăsa să fac nimic împotriva voii Tale, căci vreau să mă pot bucura cu suflet curat de frumusețea lucrării Tale pământești. Nu mă lipsi de îndrumarea Ta, căci nu vreau să mă abat de la calea Ta, ci vreau, Doamne, să Îți arăt și astăzi, prin faptele mele, că Te iubesc ca pe un părinte bun și că Îți sunt pe deplin recunoscător pentru toate cu care mă binecuvântezi. Slăvit fie Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne Iisuse Hristoase, Stăpâne și Făcătorule de bine, prea milostive și prea iubitorule de oameni, Cel cu nespusă și neajunsă milă și îndurare, cad acum către slava Ta cu recunoștință și credință în minunile Tale și Îți mulțumesc Ție pentru toate binefacerile cu care m-ai dăruit și pentru toată binecuvântarea pe care o reverși asupra mea și a celor dragi mie. Îți mulțumesc că ai luminat ochii mei cei întunecați și că mi-ai dăruit iertarea păcatelor mele cele multe și pentru că mi-ai fost ajutător în clipele cele mai grele
ale vieții mele. Atunci când sufletul îmi era îngreunat, Tu mi-ai adus alinare. Când trupul l-am găsit slăbit și bolnav, Tu mi-ai adus vindecare. Când mintea mi s-a tulburat, cu gânduri necurate, Tu le-ai alungat. Iar când ți-am cerut izbăvire, Tu mi-ai ascultat ruga. Și de aceea te slăvesc, îți cânt numele și te laud, prea bunule Domn, stăpân al tuturor puterilor cerești, făcător al lumii, și îți cer cu credință să lășluiește, Doamne, și de acum în inima mea. Ferește-mă Tu de ispită și îndreaptă-mi gândul, vorba și fapta, ca să mă pot arăta înaintea Ta cu suflet curat și fără de rușine. Dă-mi, Doamne, înțelepciune și fă să sporească dragostea mea pentru Tine și pentru aproapele meu. Primește rugăciunea mea și sfințește înălțarea mâinilor mele. Curățește gura mea cu curăția cuvintelor Tale și acoperă-mi sufletul cu Duhul Tău cel Sfânt. Doamne Dumnezeul nostru, mult milostive și mult îndurate Părinte, Cel ce cu voia Ta ne-ai binecuvântat să avem această familie, ca să trăim și să ne bucurăm în ea după sfânta porunca Ta. Dă-ne, Doamne, a viețui în taina și în mângâierea cuvintelor Tale. Dă-ne putere pentru a izbândi în cele lumești, dar dă-ne și smerenie pentru a cunoaște frica de Tine. Căci fericiți sunt cei ce se tem de Dumnezeu și veșnică va fi moștenirea lor pe pământ. Păzește, prea bunule Stăpâne, familia noastră de dușmani. Binecuvântează casa noastră și întărește-ne pe noi și tot neamul nostru, ca să putem lucra întru cele sfinte și stărui într-o credință. Dă-le, Doamne, copiilor și celor mai tineri din familia noastră minte dreaptă și inima ascultătoare, ca să le meargă bine și ca să aibă zile multe și fericite pe pământ. Dă-ne să îndrăgim mai presus de orice cuvântul Tău. Dă-ne să trăim în pace și în înțelegere și să iubim și să sfințim neprihănia, ca să poată domni în casa noastră liniștea și bunăstarea și ca să ne putem păstra veșnic în fața Ta numele curat. Ține departe, Sfinte Duh, averea noastră, cât o fie, de foc, de apă și de oamenii răufăcători. Căci tot ce am dobândit pe lumea asta, de la Tine am primit și cu binecuvântarea Ta am agonisit. Și de aceea Te rugăm să ne aperi și necontenit să ne păzești cu sfânta și nebiruita puterea Ta. Iar de vei vrea să ne trimiți necazuri pentru a ne întări sufletul sau îndrepta mintea, dă-ne răbdare și putere ca să găsim smerenie în fața pedepsei Tale și ca să-Ți putem urma cu credință calea și fi lângă noi atât în cele bune cât și în cele grele, astfel încât negreșit să Te putem afla și slăvi.
Sfinte Dumnezeul meu! Făcătorule de minuni, prea curate Duh, cu deplină credință și încredere în nebiruita ta putere, îmi îndrept acum sufletul către tine, știind cu tărie că mă vei asculta și că voia ta le va supune pe toate. Fă, Doamne, ca stăruind în această rugăciune, lumina ta cerească să mă acopere și să mă facă vrednic de faptele tale minunate. Am toată încrederea în tine și știu că tot ce mi-e dat să trăiesc vine din voia ta, fie că e spre bucurie sau spre încercare sau spre îndreptarea vieții sau spre întărirea credinței mele. Tu le orânduiești pe toate, înspre folosul meu, și încrederea mea în tine este absolută și de aceea deschid acum, Doamne, ochii și inima mea în fața miracolelor tale nebănuite și aducătoare de bine. Învrednicește-mă să pot primi și lăuda faptele tale vindecătoare, iubirea ta liniștitoare și toate soluțiile și rezolvările situațiilor ce mie îmi par imposibile, dar ce sunt în deplină puterea ta. Nu mă feri de minunile tale și fă-mă parte voii tale cerești. Dă-mi cuget drept și inimă deschisă în fața tuturor frumuseților cu care mă binecuvântezi, căci cred cu toată ființa mea în miracolul iubirii tale. Și spre a-ți dovedi adânca am recunoștință, îți promit să fac cunoscută și altora această rugăciune, astfel încât sfânta puterea ta să îi binecuvânteze și pe alții. Cu fericire, liniște și bunăstare. Fecioară stăpână, născătoare de Dumnezeu, cea care l-ai născut pe Hristos, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, spre tine îmi pun toată nădejdea și în tine mă încred, ceea ce ești mai înaltă decât toate puterile cerești. Maică sfântă, prea fără de prihană, păzește-mă pe mine cu dumnezeiescul tău dar. Rânduiește-mi viața și către sfânta voia Fiului tău și Dumnezeului nostru, povățuiește-o. Dăruiește-mi tu lăsare greșelilor, fii-mi mie scăpare, acoperământ și sprijin și povățuitoare și în ceasurile cele mai înfricoșate ale vieții mele. Stăpâna mea, nu mă părăsi pe mine, ci grăbește spre ajutorul meu și răpește-mă din tirania cea amară a celui necurat, căci întru voia ta ai puterea ca o maică cu adevărat a lui Dumnezeu și una ce peste toate stăpânești,
prea milostivă și prea sfântă stăpână, Maică a lui Dumnezeu, ceea ce din toate neamurile ești aleasă, ceea ce te-ai arătat mai înaltă decât toată zidirea celor cerești și pământești, cea care prin tine, pe Fiul lui Dumnezeu l-am cunoscut, iar Domnul Puterilor a fost cu noi și ne-am învrednicit Sfântului și prea curatului său trup și sânge. Fericită ești tu, întru neamurile neamurilor, de Dumnezeu fericită, ceea ce ești mai strălucită decât heruvimii și mai slăvită decât serafimii. Nu înceta, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, să solești pentru mine și să mă izbăvești de toată bântuirea răului și vicleanului și de toată înconjurarea cea necurată, să mă păzești și să veghezi asupra mea. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!